seara tuturor! Astăzi, 17 septembrie, de la domiciliu, merge la majorat. Am o sărbătorită care se numește Denisa, împlinește 18 ani. Suntem la Hârtățeni, comuna Hârtățești. Am un super buchet de flori și un tort absolut minunat. Știu că spre sărbătorița mea că este în clasa a 12-a. Se pregătește intens pentru bacalaureat și pentru facultate. Știu că este la liceul economic. De asemenea, în această perioadă a început și școala de șofer, așa că îi urăm și mult succes la examen. Mergem să o cunoaștem cu preluare specială, cu această ocazie deosebită împlinirea celor mai minunați 18 ani. Haideți să o cunoaștem pe Denisa, cea care este foarte, foarte iubită de familie. Se aude muzica de aici unde suntem noi, se pare că are invitați.